A doua zi de Paște s-a dovedit a fi una cu ghinion pentru proprietarul unui magazin de bijuterii din centrul capitalei. Acesta a fost jefuit noaptea trecută. Hoții au deschis ușa cu ajutorul unei șurubelnițe și au luat din interior ceasuri, inele și brățări. Deocamdată nu se cunoaște valoarea pagubei și nu a fost identificat niciun suspect. Vânzătoarea acestui magazin din centrul capitalei a venit ca de obicei la muncă, dar a descoperit cu stupoare că ușa este forțată. L-a anunțat imediat pe proprietar. Paru dragii veșe tam ucrali. Ce imena? Ce să sam я дорогие вещи там и пару бижутерии. Как они зашли? Ну, полицейские как бы говорят, что с отверткой так открыли. Сколько примерно стоят эти часы, то, что украли? Ну, там с 550 начинается, 650, 750, ну там 15 штук где-то так украли. Hoții s-au făcut nevăzuți în doar câteva minute, spun polițiștii. Veniți la fața locului, ei au colectat probe și au interogat martori. Там сигнализации нет? Сигнализация есть, конечно, и вот ребята успели как прийти, но у них есть определенное время еще, как приезжают сюда. А они успели украсть и быстренько убежали. Позвонил сюда полиция, один мотив, когда день нам это фост, посибило фост патрундери. Și au venit proprietarul și comunicat, într-adevăr, au fost dispărute niște ceasuri și niște bijuterii. Pe cazul dat a fost deschisă o anchetă. Polițiștii nu au suspecți. Dacă vor fi găsiți, făptașii riscă până la 7 ani de pușcărie.